Dumnezeule cel veșnic și împărat de toată făptură, cel ce m-a învrednicit a ajunge până în acest ceas. Iartă-mi păcatele ce-am făcut în această zi, cu lucrul, cu cuvântul, cu gândul, și curățește, Doamne, smeritul meu suflet de toată întinăciunea trupului și a sufletului. Și-mi dă, Doamne, într-un această noapte, a trece somnul în pace, ca ridicându-mă din întinatul meu așternut. Bine să plac prea sfântului tău nume în toate zilele vieții mele și să calc pe vrăjmași cei ce mă luptă, pe cei trupești și pe cei fără de trup. Și mă izbăvește, Doamne, de gândurile cele deșarte, care mă întinează, și de poftele cele rele. Că a Ta este împărăția, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne ajută!